am contact cu lumea bulgară de dincolo. Așa că am și o echipă favorită aici, am jucători de aici care îmi plac. Levski Sofia, nu? Da, Levski Sofia de aici. De aici. Vreau să știu cum a început colaborarea cu ceilalți membri ai trupei. Păi despre Feli și despre Adi ți-am spus mai devreme. Că De mult. Iar cu Seba și cu Shani o să vă spună ei. Pe cu mine. Cu mine a fost... Eu colaborez de mult timp cu Adi, de mulți ani. Și el mi-a propus să intru în proiectul în formația lui Teo. Cred că m-am integrat destul de bine, cred eu. Și așa, foarte bine. S-a integrat foarte bine. Asta. Adi spunea, doamne, am chitaristul ăla, e extraordinar, e foarte bun. Hai să facem ceva să... Noi am avut înainte, o fată care cânta cu noi, Laura Lucian, care acum este în trupa Popas. Ea a plecat la București. Am tot căutat o variantă de înlocuire. Am avut câteva tentative, n-au prea reușit. Până la urmă am zis, mai luăm pe cineva care să fie în spate acolo, să întărească trupa. Ei, Shani n-a rămas doar în spate, a venit și în față. Cântă și cu vocea, cântă extraordinar de bine cu vocea. Toți fac backing vocals. Da. Toți fac și toți facem. Pentru că în momentul în care cântă Adi în față, fac eu backing cu Shani, cu Seba. Ei doi, Adi și Shani, cântă și soliști. Deci voi vă completați extraordinar. De aceea o să-i rog pe colegii noștri să pregătească o mică publicitate și până când noi vă prezentăm următoarea piesă care o veți cânta la noi la Bună dimineața, în direct, nu videoclip. Cum se numește piesa? Unde sunteți, prietenii mei? Ok. Cine a făcut linia melodică? Linia melodică și textul sunt ale mele. Bun. Deci creație proprie. Luăm publicitatea. Luăm un minut de pauză și după care revenim cu Teo și trupa. Catarau și trupa lui. Viața nu mă iartă, cad ușor, greu mă ridic, nu mă las și nu iert nici eu nimic. Dacă o clipă frumoasă costă mereu înzecit, nu mă las, până la capăt am plătit. Unde sunteți, prietenii mei? Încă o zi de călăpare, sticle goale rămase de ieri, sticle pline să înnece vin. Ce doare singur la masa celor ce trăiesc visând. Am iubit și m-au părăsit pe rând. Dacă o clipă frumoasă costă mereu înzecit, nu mă las,
până la capăt am plătit. Unde sunteți, prietenii mei? Încă o zi mecată în pahare, sticle goale rămase de ieri, sticle pline să înnece în vin. Unde sunteți, prietenii mei? Încă o zi mecată în pahare, sticle goale rămase de ieri, sticle pline să înnece în vin. Tot ce doare Ne-am întors la Bună dimineața! Dacă tocmai acum ați deschis televizoarele, suntem alături de Teo Catarov și trupa dânsului. Și a fost Unde sunt prietenii mei. Da, foarte, foarte frumoasă piesă. Aveți de când să o dați la MTV? Pentru că am impresia că este un pop, o piesă pop. Nu e o piesă populară, nu de muzică populară, nu este un rock, este pop. Cântăm ceea ce simțim. O să vedeți pe album, mai sunt și piese de altă factură. Tocmai de asta vreau să te întreb, până în prezent, câte stiluri muzicale ai abordat, deoarece voi sunteți chemați la nunți, petreceri și așa mai departe, datorită faptului că împăcați pe toată lumea. Știți să cântați, aveți repertoriu foarte mare și vast. Cântăm ceea ce ați văzut, eu cel puțin, și sunt convins că și o parte din colegii mei rezonează și la folclor, la muzică populară. Eu sunt pătimaș, îmi plac doinele, de exemplu, doinele bănățene. Și sunt convins că și Feli simte același lucru ca și mine. Ei doi cântă rock. Ei au și un proiect în varianta de trupă rock din aia, cu tobe, cu... Da, se descurcă foarte bine și la Un muzician adevărat știe să cânte orice, nu? Cum vedeți albumul vostru pe piață? Va fi, nu știu, mă rog, cel puțin piesa respectivă care acum ați cântat-o, va fi pe măsura, nu știu, lui Supărat sunt Doamne? Ca și impact asupra publicului, mă refer. Nu știu, eu atâta știu că pentru Supărat textul ăla l-am făcut în cel mult jumătate de oră. Dar s-a regăsit atât de multă lume în el. Dă seama câtă lume supărată există. Atât de multă lume în el s-a regăsit, eu știu, în versurile alea două cu mulți din oamenii în care am crezut, repede și ieftin m-au vândut. Cred că aia a fost, fiecare am trăit deziluzii legate de cei din jur. Ei, nu știu dacă în albumul nou va fi o piesă care să aibă atâta popularitate. Da? Asta e, vom vedea. Până nu testăm, până nu vedem ce se întâmplă. Da. Vrem să știm pe plan profesional, respectiv muzical, ce planuri aveți de viitor? Hai să mai vorbească și colegii mei, că pe mine să vă mai spună și ei. Bun, ce planuri aveți? Sau la ce vă așteptați în viitorul apropiat? Feli. Să știi, vreau să mă scuz de ce ți-am spus Fili. De ce ți-am spus Fili? Pentru că avem un coleg la știri care se numește... Exact. Noi e din Filiaș și noi spunem Fili. Îl salutăm pe Fili. Numele meu de familie este Demea și cineva săptămâna trecută m-a făcut Dognecea. Eram la o cântare și un prieten foarte bun de-al nostru care lucrează și în radio și ne spune tu câteva cuvinte să nu mai... Și a început să înșire numele, tot a dus la Felician Dognecea. Super, asta este, deci nu e nicio problemă. Da, gândește-te că lui măcar nu i s-a întâmplat în direct, mie mi s-a întâmplat asta în direct și eu nu mai pot să retușez sau să zic dați puțin înapoi că am greșit numele. Ca comparativ, directul acolo era toată lumea de la nuntă. Aici e directul tot vestul. Aici e tot globul, deoarece noi ne vedem internațional. Da, mă rog, deci indirect mai indirect. Mă rog, deci planul de viitor, eu știu, să fim sănătoși. Asta e plan, asta e primul plan. Restul le facem, împreună le facem, avem multe de... Atâta vreau să spun, că am avut întrebări de genul cum de-ați rezistat atâta timp împreună?
Nu sunteți femei. Nu. Asta Simplu. logic. Nu. Mai ales la cântările alea grele de 12-15 ore, știi? Te saturi de orice și de viață și de absolut tot. Totul se rezolvă cu terapie prin râs la noi. Deci în momentele grele spune cineva câte o chestie și e un debușeu unde gata, trece, râdem și în general ne simțim bine împreună, ca și gaști. Și place să facem ceea ce facem. Da, și asta e adevărat. Ok. Și cel mai important lucru este că nu suntem colegi, suntem prieteni. Da. Deci asta e foarte Asta practic vă și menține Dar și împreună. asta și asta e de fapt planul de viitor, că așa fiecare cochetează cu câte o idee, cu nu știu ce, dar important că nucleul și... Deci ne-am regăsit ca prieteni și sperăm să fim sănătoși și să ducem mult timp împreună. Bun, mai luăm o pauză, o luăm un prom un minut, după care revenim cu ultimul piesă de pe nou album. Da. Și mulțumim, vreau să vă mulțumesc din suflet că ați acceptat invitația mea și că suntem împreună aici la Bună Dimineața. Publicitate, ne întoarcem cu încă o piesă, alături de Teo Catarov și trupa dânsului. Jos în râul de la vale, vin fetele ziua mare, rupele să le albească, cu feciori să se întâlnească. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Dor cu dor când se adună, fata poartă în păr cu lună. Inima în pietre sare, fiindcă dorul-i dor prea mare. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Flori de busuioc, floarea fetelor, să moarte noroc de la dor la dor. Bun, felicitări! Două piese extraordinare plus videoclipul care este excepțional. Mi-a plăcut foarte mult ideea, linia melodică și așa mai departe. Aceștia au fost Teo Catarov împreună cu trupa dânsului. Mulțumim mult că ați acceptat invitația și vă mai așteptăm cu drag cu nou album, bineînțeles. Mult Să fie succes în gata- continuare! Să fie gata coperta și... Mulțumim. Mulțumim! Mulțumim, mult succes! Mulțumim. Publicitate și ne întoarcem cu actualizarea site-ului de la DRDP.